Iată cum transformi o oră de audio în text în doar câteva secunde. În acest videoclip îți voi arăta cum să transcrii și să traduci automat orice fișier audio, video de mari dimensiuni sau clip de pe YouTube, folosind AI. Iar la final vom construi împreună un asistent AI personalizat, care va face tot acest proces pentru tine, printr-un singur click, așa cum te-am obișnuit. Sunt Claudia, fondatoarea Clau Academy. Misiunea mea este să-ți aduc soluții practice prin aplicații AI gratuite, care îți oferă flexibilitate și îți salvează timpul. Hai să trecem direct la treabă. Deschidem browserul și mergem pe gemini.google.com. Ne autentificăm cu contul Google. În caseta principală de prompt apăsăm pe butonul plus, atașează, și selectăm un fișier audio sau un videoclip scurt din calculator. După ce fișierul s-a încărcat, scriem următorul prompt. Fă transcrierea exactă a acestui audio în limba română și să extragi 5 idei principale sub formă de listă. Apăsăm Enter. În doar câteva secunde, Gemini procesează fișierul nativ și ne oferă atât textul integral, cât și ideile cheie. Simplu și rapid. Ce facem însă când avem un fișier video de mari dimensiuni, de exemplu o sesiune de curs de o oră, iar dimensiunea fișierului depășește limita de încărcare care se aplică fișierelor încărcate direct în fereastra de chat? Soluția gratuită pe care o propun este folosirea unui truc simplu în CapCut. CapCut este o aplicație de editare video care se poate descărca gratuit de pe CapCut.com și instala pe calculator. Deschidem CapCut, creăm un proiect, importăm videoclipul sau fișierul audio. Îl adăugăm pe timeline. Cea mai rapidă metodă, dacă vrei doar să ajustezi durata clipului, să elimini secvențe nedorite de la început sau de la sfârșit. Folosește metoda Trim, ajustare prin glisare. Selectează clipul sau audio din timeline. În jurul lui va apărea un chenar alb. Trage de marginea din dreapta spre stânga pentru a scurta finalul. Sau trage de marginea din stânga spre dreapta pentru a tăia din început. Dăm click pe butonul Export. Stabilim un nume pentru fișierul audio. Selectăm locația unde se face exportul fișierului. Deselectăm opțiunea videoclip. Selectăm opțiunea audio și dăm click pe exportare. Astfel, salvăm doar fișierul audio în format MP3. Dimensiunea fișierului scade cu peste 80%. Acum urcăm MP3-ul în Gemini, adăugăm promptul de transcriere și obținem fără nicio problemă transcrierea lui. O scurtă notă importantă de etică. Atunci când folosim instrumente de transcriere pentru ședințe, convorbiri sau cursuri private, ne asigurăm întotdeauna că avem acordul persoanelor înregistrate. Utilizarea responsabilă a tehnologiei este prima regulă pentru un profesionist. Trecem la videoclipurile de pe YouTube. Să presupunem că ai găsit un clip tehnic extrem de valoros, dar este în limba engleză. Copiem linkul clipului din bara de adrese sau dăm click pe trimite și copiem linkul de aici. Ne întoarcem în Gemini, lipim linkul și scriem: analizează acest videoclip YouTube. Transcrie ideile principale și traducerea lor direct în limba română, într-un format structurat pe capitole. Gemini accesează conținutul, îl procesează și îți oferă totul tradus în română, fără să fie nevoie să descarci clipul pe calculator. Totul mega simplu și rapid. Task-uri care înainte erau dedicate doar profesioniștilor au devenit accesibile oricărui utilizator din online. Și acum, cireașa de pe tort. Pentru a nu scrie aceste prompturi de fiecare dată, putem scăpa de task-urile repetitive automatizând totul cu Gems. În meniul din stânga din Gemini, apăsăm pe Gems, apoi pe New Gem. Este important să știi că un gem se poate crea doar din browser. Odată creat,
Poate fi accesat de pe orice dispozitiv, inclusiv telefon, bineînțeles din aplicația Gemini, acolo unde ești conectat cu același cont de Gmail. Îi dăm un nume: transcriptor și traducător universal. La secțiunea de instrucțiuni, Instructions, introducem regula de aur. Ești un asistent expert în transcriere și traducere. Pentru orice fișier audio, video sau link trimis. 1. Transcrie conținutul. 2. Dacă este în altă limbă, tradu-l automat în limba română. 3. Generează un rezumat executiv și o listă cu ideile cheie. Apăsăm pe Save. Hai să testăm noul nostru gem. Îl selectăm din meniu, atașăm un fișier audio sau un link și apăsăm Trimite. Fără să mai scriem niciun prompt. Priviți cât de curat și structurat ne oferă rezultatul. Transcriere, traducere în română și rezumatul gata pregătit. Din acest moment, asistentul tău lucrează pentru tine. Iată cum, prin câțiva pași simpli, am eliminat ore întregi de muncă manuală. Dacă ți-a fost util acest tutorial tehnic, lasă un like, abonează-te la Clau Academy și scrie-mi în comentarii ce alt proces ai vrea să automatizăm data viitoare. Îți doresc o zi senină, spor la digitalizare și ne vedem la episodul următor.